99,99%, 5 minute. Cam așa. Oh yeah, în sfârșit, brother-ul, deci 5 de astea, ok, mi se pare că tocmai ce avem gura, da, 1000 de gemuri, forță de astea, 10 de astea, Senior Quest Scroll, așa de astea, de, mamă, bine, hai să deschidem tot ce mi-a dat de aici și ia să vedem noile rute. Mă gândesc, poate nu mi-a fi dat niște rute cu eroi de la distance. Cu eroi de 5 stele. De 10 stele. Ia, aici avem. Să bărdesc chestia asta, atac la ăștia și să am mai multe vieți la bază. Dar nu contează asta. Hai să deschidem ce avem de deschis. Deschidem asta mai întâi. Sherlock! Oh my god! Oh my god! Am deschis un de la și mi-a picat Sherlock. Ok, îl blochez. Și așa să mai pice vreo 70 de ăștia. Dar am ca să-l duc la... Am. Mamă, frate, miu, du-te, dracu. Ce noroc este, tată? Ia, hai, mai deschidem de astea încă două. Odată, cum ar fi să mai pice cu Sherlock. Mamă, bine, bine. Mamă, e forță. E totul forță. Aici am zis că intru. Îl iau pe Sherlock, pe Horus și încă o păpușă. Intru aici la Horus. Dau aici, îl iau pe ăsta și pe asta. Și dau, stai, pun asta aici, dau Awaken. Easy! În sfârșit! Ia să vedem. Mamă! Și update de HP 5 milioane. Nu, 500 de mii. HP în plus. Și 5.000 de megi. Ok. Switch skill. Dăm ăsta de damage. Și acum la gură dăm puțin. S-a dus și goldul meu. Eu folosesc skin-ul ăsta, deci n-am treabă cu ăla. Easy. Guild și dăm și pe world. Ce mai bun, e cel mai bun erou al meu acum. Uite câtă viață are. Damage, Blanaus, erou al meu, frate. Este, în sfârșit. În sfârșit. Da, aici îl vezi aici, un E-Horus. Ia să văd cât power am acum în total. Holy, frate, s-a dus power-ul în sus rău. Acum să organizez astea. Ceva, îl scot și pe Sherlock-ul ăsta și să duc o dată la 6. Stai, aici, care era locket. Ăsta e cel locket. Nu la altar, mamă, doamne ferește. Aici, intru aici, folosesc niște food-uri. Ăsta, nu ăsta. Ăsta și ăsta. Și gata, îl duc. Și o să îl țin pe locked. Așa. Ca să nu mai ocupe loc. Gen, în sfârșit, frate, l-am dus și pe Horus, pe Sherlock. Acum e în cur de nou. Ia, ai, că aveam și aici. Era gurada, așa. Hai, ce-mi dă? Nu vreau să mai rotească, că degeaba se rotește. Hai. No, ok. No, bine, nu e nimic. Ăsta le păstrez. Mamă, lasă așa Sherlock. Stai să scriu și aici. A, da, și mi-a picat un Sherlock dintr-un Elite 5 Stars Hero. Am dovadă pe video. Ok. Și Sherlock la asta nu mă așteptam.
Am aici eroi destui ca să-l duc, da? Nu momentan. Pentru că nu vreau să duc și pe Sherlock. Ar fi deja prea nebunit și mi-au zis băieți, ca să duc un erou la 5i și apoi să mă duc după altul, pentru că e risipă. Deci fac cum zic ei. Și să duc pe Horus până la 3i, apoi pe asta, apoi Itaqua, văd eu, depinde cum strâng copii. Hai, uite, iau astea 8, deschide de 2 ori. Ia. Hai că filmez. Hai, tată, dă-mi. Ăsta e bun, ok. Hai, flaming ceva. Ok. Dar vreau și ceva mai bun. 10 stile măcar, nu? Ok. Nu cred că pică nimic, sincer. Da. Pa. Ne, las așa. Să le dau foc. Scot pe ăștia. Asta e, nu mai era niciunul de șters. Aici cred că e decimare totală. What? Nu-i bat cu Horus de levelul ăsta. Cred că îți bați joc de mine. Stai, mai dau niște... cred că îți bați joc de mine. Hai să intrăm la Sealand. La aici și ia. Dude, Horus singur ar trebui să mă duc, da? Păi, ok. Deci, hai să... Da. Deci nu pot să cred. Sherlock, brother-ul. Easy. Deci să-l evoluez ca să-l duc la Wiccan. Vreau skin-ul ăsta. Da, trebuie să am un skin, cum să zic, limitat în alt fel. Asta e limitat, asta e limitat, doar pe ăsta l-am, cum îi zice, de festival gen, limitat, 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 legendar, limitat și este normal. Da. Emily, chestii. Ok. Cam acest cu episod, Denis, baftă.